Programul Excel Analiză Live este un Excel care vă redă rezultatele în direct, dar se bazează pe algoritmi pre-match. Am să încep să vă explic de la stânga la dreapta toți indicii pe care îi conține acest Excel. În partea stângă avem clasamentul fiecărei ligi. Steagul național aflat deasupra fiecărei ligi este butonul de update, refresh, actualizare, spuneți-i cum vreți, a ligii respective. Pentru a avea clasamentul la zi a ligii respective, trebuie să faceți click deasupra stegulețului respectiv. După cum puteți observa, aici avem steagul Albaniei. Dacă vom face click deasupra acestui steguleț, observați că avem cu toate echipele cu 7 partide disputate, iar în momentul în care îi dăm să actualizeze acest clasament, va trebui să ne-l pună la zi normal. După cum vedeți, l-a actualizat. Liga 1 din Albania este în acest moment la etapa 9 și actualizarea s-a făcut corect. Orice partidă pe care o să o analizați live trebuie să aibă actualizarea clasamentului la zi. Nu sunteți obligați să actualizați toate ligile, ci doar cele pe care credeți că o să le utilizați. Dar este foarte important acest lucru. Să știți că fiecare meci de aici se bazează pe algoritmii calculați în funcție de ultima actualizare a ligii respective. Dacă nu ați actualizat liga respectivă de o săptămână sau două, acești indici calculați vor fi depășiți. De ce? Deoarece acești indici se vor baza pe clasamentul actualizat acum o săptămână, două. De aceea este foarte important, orice meci analizați, trebuie să-i actualizați liga. Acest Excel face o actualizare la minut a rezultatelor live. Am oprit această actualizare deoarece vă explic mult mai ușor acest Excel, dar trebuie să țineți cont de fiecare indice din acest panou. Pentru a observa mai ușor diferența între o ligă actualizată la zi și o ligă actualizată acum câteva săptămâni, am să vă fac o probă. După cum vedeți, aici avem un meci din Algeria, Liga 1. Avem anumiți indici de lost, 3 losturi, 1,33 media de goluri a echipei respective. Avem aici un procentaj de 50%, iar acești indici, în momentul în care o să-i dăm actualizare a legii respective, cu siguranță se vor schimba. De ce? Deoarece aceste echipe au disputat de la ultima actualizare mai multe partide și, bineînțeles, și indicii calculați în urma algoritmilor se vor schimba. După cum ați putut observa, s-a actualizat Liga din Algeria. Avem mult mai multe partide disputate și, după cum vedeți, indicele pentru victoria gazdelor au urcat la 62,5%, indicele de goluri au urcat la 1,35%, iar aici Paradou are o victorie pe teren propriu. Este foarte important să nu uitați acest lucru. Orice partidă analizată în acest panou trebuie să aibă actualizarea la zi a ligii respective. Odată
Făcute aceste precizări, trec în a vă explica indicii din acest Excel. Am să încep din partea stângă și am să vă prezint clasamentele din acest fișier. Fiecare ligă, bineînțeles, conține locul în clasament, numele echipei, partidele totale jucate. Aici aveți victorii, egaluri, înfrângeri, goluri marcate, primite și punctele fiecare echipe. Iar aici la home și away, la home aveți rezultatele obținute pe teren propriu, la away aveți rezultatele obținute în deplasare. Ultimele 7 meciuri jucate acasă, dacă au fost egaluri cu galben, înfrângeri cu roșu și cele câștigate cu verde. La fel și în deplasare. După cum vedeți, aici aveți în ordine crescătoare de la 1 la 7. Acesta a fost ultimul meci și anume, de exemplu, Partizanii, ultimul meci acasă a făcut egal, ultimul meci în deplasare s-a terminat cu o victorie de partea lor. În partea de sus, după cum puteți observa, aveți 360 de jocuri și un procentaj de 25%. Aceste 360 de jocuri vrea să vă indice că atâtea partide se vor disputa în campionatul respectiv. Iar acest procentaj de 25% vă indică cât la sută din partidele respective s-au jucat. Acest indice este foarte important deoarece vă arată dacă acele ligi sunt la început, la sfârșit de campionat, deoarece acolo rezultatele sunt mai imprevizibile, iar dacă această culoare este în verde, înseamnă că acea ligă este în plină desfășurare. În partea dreaptă aveți indicii și anume locurile de cupe europene, promovare, retrogradare, și acești indici sunt foarte importanti deoarece puteți vedea fiecare echipă în ce luptă este angrenată. Trebuie să țineți cont că fără o motivație aparte, o echipă poate avea anumite rezultate mai puțin așteptate, deoarece lipsa de interes, lipsa de obiectiv poate să ducă la rezultate care nu au de a face cu logica, deoarece pur și simplu, repet, lipsa obiectivului face ca acel club să abordeze fiecare meci cu un sistem diferit, o echipă diferită și așa mai departe. În partea dreaptă avem panoul general care vă arată partidele care se desfășoară în ziua respectivă. Iar aici aveți rezultatele live ale acelor partide. Am să trec să vă explic fiecare indice. În partea de sus aveți live games, ceea ce vă indică că aveți 11 partide în desfășurare. Următoarele meciuri le găsiți la Next Games și sunt în număr de 149 de evenimente ce vor urma să înceapă. Partidele disputate până în momentul respectiv, în ziua respectivă, au fost un număr de 67, iar aici aveți partidele anulate. Am să vă explic fiecare indice din acest panou general. În partea stângă avem Games Played. Acest procentaj vă indică numărul de jocuri disputate până în prezent și anume cât la sută din liga respectivă are meciurile complete. Goals average, aveți media de goluri din liga respectivă. Division vă arată liga și, bineînțeles, țara din care face parte acea ligă.
Fiecare ligă este numerotată în ordine crescătoare în funcție de categoria din care face parte. Să zicem, dacă prima ligă se numește Premier League, a doua Second Division, aici aveți Divizia 1, Divizia 2, care va fi, bineînțeles, Second Division, Divizia 1 va fi Premier League și așa mai departe. Adică este prima categorie, este cea mai bună ligă din țara respectivă, a doua categorie, Division 2, este categoria a doua din țara respectivă și așa mai departe. Aici avem ora de desfășurare a partidei respective, momentul la care se află acea partidă, și anume dacă este în desfășurare, vă arată dacă este în prima repriză, în a doua repriză, dacă este la pauză, dacă urmează sau dacă o să coborâm mai jos, o să vedeți că o să vă pună partidele finalizate. După cum vedeți aici, fin. Cele cu post sunt cele anulate. Home și away, adică gazde și oaspeți, aveți pe aceste două coloane, iar în dreptul fiecarei echipe aveți datele statistice doar de la meciurile jucate de gazde pe teren propriu și de oaspeți în deplasare. Și anume, de exemplu, această echipă are o victorie, 0 egaluri și 3 înfrângeri până în momentul actual din meciurile jucate doar pe teren propriu. Echipa oaspete are 0 victorii, 1 egal și 3 înfrângeri, dar, la fel ca și la echipa gazdă, aici avem invers, și anume doar meciurile pe care această echipă le-a jucat în deplasare. În partea centrală avem pronosticurile. După cum puteți observa, aveți 1x2 și lângă aveți acel procentaj transformat în cotă. În centrul acestui panou aveți rezultatele live. După cum vă spuneam, acest Excel se actualizează la minut și în momentul înscrierii unui gol, bineînțeles, se va actualiza și calculele live vor lua în considerare acel gol. Home versus away și away versus home vrea să vă indice puterea fiecarei echipe comparată cu puterea adversarului. Și anume, dacă este un număr pozitiv, înseamnă că acea echipă are o putere mai mare decât adversara ei. Dacă este negativ, bineînțeles, are o putere inferioară adversarului. Acești doi indici sunt egali, deoarece dacă 1 are un indice pozitiv față de adversarul pe care îl întâlnește, atunci, bineînțeles, adversarul va avea un indice negativ. Tot în partea centrală avem numărul de cartonașe galbene, iar lângă numărul de cartonașe roșii, atât pentru gazde cât și pentru oaspeți, obținute în meciul respectiv. După cum vă spuneam, acest Excel este dinamic în funcție de rezultatele live. Și anume, în momentul în care o echipă, după cum observați aici, în partea stângă, Paradou are o medie de goluri ce ar trebui să înscrie în meciul respectiv de 1,35, iar oaspeții au o medie de 0,70. După cum observați aici, acest indice de 0,35, bineînțeles, este diferența dintre golurile probabile care ar trebui să le marcheze echipa gazdă și
cele marcate până în prezent în meciul respectiv. Cum? Echipa gazdă a marcat un gol, aici vă arată indicele, și anume câte goluri acea echipă ar trebui să mai înscrie în meciul respectiv. După cum puteți observa, și la oaspeți se aplică același lucru, și anume echipa oaspete a marcat un gol, a avut un indice de 1,6 la startul acestei partide, iar aici aveți un indice de 0,6 deoarece a făcut acea scădere între indicele inițial și numărul de goluri marcate în meciul respectiv. Dacă doriți să pariați pe numărul de goluri înscrise de echipa gazdă sau echipa oaspete, cu cât, de exemplu, doriți să pariați că aici echipa gazdă va marca un gol și echipa oaspete la fel va marca un gol, cu cât se apropie mai mult de 2, atât la gazdă cât și la oaspeți, cu atât probabilitatea este mai mare ca acea echipă să înscrie. De exemplu, dacă aici avem, să zicem, avem un indice de 1, este o probabilitate mai mică decât, bineînțeles, să zicem, această echipă care are 1,58. Deci, întotdeauna, dacă doriți să pariați că va da un gol, 2 sau 3, trebuie să aveți acel indice 1, 2, 3, cât mai ridicat până la indicele următor, și anume să aveți un indice pentru marcarea unui gol de către echipa respectivă cât mai apropiat de 1,99. La fel, dacă doriți să jucați că o echipă va înscrie maxim un număr de goluri, trebuie să aplicați același lucru, dar invers. Și anume, doriți să pariați că această echipă nu va înscrie un gol în meci, ar fi trebuit să aveți aici un indice cât mai apropiat de 0. Ceea ce nu este cazul. Dar, de exemplu aici, avem un indice foarte apropiat de 0. Același lucru trebuie să-l aplicați când pariați pe goluri totale în meci. În partea dreaptă aveți indicele inițial, iar aici, live, aveți indicele luând în calcul rezultatul din momentul respectiv. Și anume, acest meci are un indice de 1,63 și anume că se marchează minim un gol în această partidă. După cum puteți observa aici, aveți minus 0,38 deoarece s-au marcat 2 goluri. Se face diferența între indicele inițial și numărul de goluri marcate până în acel moment. În momentul în care aveți culoarea roșie, bineînțeles acest lucru vă marchează că s-a marcat numărul de goluri inițial. În momentul în care vă apare culoarea verde, atunci vă arată că atâtea goluri ar trebui să se mai înscrie în meciul respectiv. În partea dreaptă aveți pronosticul de referință și anume în ce direcție ar trebui să se desfășoare aceste partide. Aveți indice de referință, pronostic, spuneți cum doriți, pentru fiecare meci în parte. În această coloană aveți indicele over sau under, în această coloană aveți șansă dublă, iar în ultima coloană aveți solistele. După cum puteți observa, am introdus anumite date manual la aceste două partide, deoarece vreau să vă explic în momentul în care o să vă apară o echipă cu culoarea galben și fondul roșu sau vă apar ambele echipe
cu fond verde. Dacă va apare o echipă cu fond roșu, trebuie să știți că acea echipă este favorita acelei partide și este condusă. Dacă va apara două echipe cu fond verde, trebuie să știți că acel meci aflat în desfășurare este 0-0 și ar trebui să se termine cu minim 2 goluri în meci. În funcție de minutul în care se află acel meci, trebuie să vă decideți ce decizie veți lua. De exemplu, dacă acest meci s-ar afla la fel în minutul 69, luăm ca exemplu, ar fi 0-1, aveți posibilitatea să pariați 3 plus în meci, și anume că se vor marca minim 3 goluri, ar fi un pariu mai sigur, sau dacă doriți să riscați, puteți paria pe unul solist și vă bazați că echipa favorită va întoarce rezultatul. Același lucru se poate face și la acest meci, și anume să luați un pariu mai safe, și anume este pe final de meci să pariați că se va da minimum un gol în acel meci, sau puteți să riscați și să pariați că se vor înscrie minim 2 goluri. Trebuie să respectați toți pașii și indicii pe care vi-am prezentat pentru a avea rezultate cât mai bune cu acest Excel.